Data aterizării pe Pământ, 1 martie 2020. Scopul, un raport al vieții umane, ideal efectuat în urma unui contact cu câțiva subiecți umani. Ăsta e bunicul din partea mamei, tătuca, vestitul tătuca. Un țăran isteț, fost primar în sat, știi? Sătenii de atunci, vezi, la noi în curte, la Nepos. Oameni care sunt morți, absolut unul nu trăiește. Toți ăștia sunt morți? Toți, absolut. Vă trimit primele mele note despre această planetă bizară, pe care încă nu o înțeleg. Le désir éternel et jamais satisfait de l'homme n'est-il pas d'augmenter sa puissance et ses facultés, de vouloir être où il n'est pas, de rappeler le passé et de vivre dans l'avenir? Trageți aer în piept cât pentru 6 luni și ațățați focul ce vă luminează mintea. Ținutul care nu doarme niciodată se trezește.